vă aduc în fața dumneavoastră din partea editurii trei dintre cele mai importante colaboratoare ale editurii noastre. Astăzi avem bucuria să vă facem cunoscute două titluri pe care în curând o să le puteți cunoaște și într-un context mult mai așezat și poate mai apropiat de scritura pe care ele vi-o oferă. Discutăm despre istoria aroganței lui Luigi Zoia, care face și subiectul unui eveniment de care o să vă puteți bucura numai departe de două săptămâni din acest moment, și despre apariția cărții dicționar critic al psihologiei analitice iunghiene de Andrew Samuels, Benny Shorter și Fred Plott. Este vorba de încă o carte care apare în colecția iunghiană. Anul trecut am avut șansa să descoperim pentru dumneavoastră, să dezvăluim cinci titluri minunate. Șansa a fost că anul trecut am avut la lansarea celei mai recente cărți din colecție, Sandwork, de Eva Zoia Patis, să fie chiar și autoarea la lansare. Astăzi, la Bookfest, lansăm cu bucurie doar apariția titlului, vă povestim este vorba, și peste două săptămâni din acest moment vă pregătim o surpriză de proporții cu autorul Luigi Zoia, Istoria aroganței. Invitații noștri de astăzi sunt doamna traducător Irina Ionescu, Anca Irina Ionescu, o doamnă care a pregătit nu doar traducerea cărții Istoria aroganței de Luigi Zoia, ci și o colecție nouă pe care o să vă prezentăm mâine, și aceea face chiar obiectul unui gest cultural contemporan de o reală valoare. Alături de mine, colega mea Gabriela Denis, care este inițiatoarea acestei colecții, iunghiana, omul care face alegerile cele mai potrivite pentru ca profesioniștii din piața noastră să se bucure de astfel de cărți extraordinare, și omul care reușește să aducă publicului din România cărți care deschid mințile. Alături de noi se află și Iulia Feordeanu, pe care ați mai întâlnit-o la diverse evenimente Herald. Ea face obiectul unor întâlniri absolut incitante pentru că este psiholog. Și este reprezentanta asociației Solmentis, cei care sunt de altfel vinovați pentru multe întâmplări fericite care s-au petrecut în preajma colecției iunghiana. Eu sunt Andreea Tincea, PR-ul editurii Herald, și am foarte mare bucurie să discut astăzi despre istoria aroganței. Cu foarte mare aroganță o invit pe colega mea Gabriela Denis să ne spună câteva cuvinte despre colecția iunghiana, pe care dacă nu ați verificat-o până acum, vă invit să o faceți la standul nostru, să verificați care sunt celelalte titluri, și ca să ne acomodăm puțin cu ea înainte să mergeți să vedeți cărțile apărute în colecție, Gabriela o să ne spună câteva cuvinte despre ceilalți autori publicați și despre legătura dintre Luigi Zoia, Istoria aroganței, un dicționar iunghian, și posibilitatea ca astfel de cărți să fie absolut de folos pentru profesioniștii români. Gabriela?